Pentru că astăzi este duminică, o să vă iau cu mine la Oster și la sfârșitul videoclipului o să vă arăt ce mi-am cumpărat. Cum am intrat, am pus ochii pe această vază superbă care mergea de minune cu acest recipient din lemn sculptat. Mă gândeam să le iau pe ambele pentru cabană. Am mai găsit și acest recipient din sticlă și, bineînțeles, o vază pentru flori care tot așa mergea cu primele două obiecte. Aici v-am arătat o tarabă întreagă care era plină cu obiecte de artă. Nu mai știam unde să mă uit pentru că toate arătau superb, mai ales acele ceasuri de epocă. Erau absolut frumoase toate obiectele de acolo. Am mai găsit aceste două recipiente set cu moșul și baba care mă amintesc super mult de străbunicii mei, semănau tare mult cu ei. Am găsit o grămadă de cutii superbe sculptate din lemn care pe vremuri se foloseau la bijuterii. Am găsit foarte multe obiecte de decor de acest gen, făcute din metale și foarte minimaliste. Am găsit în formă de oală, de mașină, de călcător, de tot felul de obiecte și mi s-au părut super interesante, mai ales dacă vrei să le pui pe un raft acolo în cabană, superbe. Am găsit și un domn care vinde tot felul de telefoane. Dacă vrei să vă cumpărați un inel, Oster este locul potrivit, deoarece acolo găsiți toate modelele posibile, de la cranii de om până la pietricele, la pene, efectiv tot ce vă doriți găsiți acolo. Uitați-mă câte modele drăguțe am găsit. Și pentru că iarna aceasta vreau să schiez, mi-am cumpărat și ochelari de schiuri. Am mai găsit acești bocanci superbi, erau chiar mărimea mea, dar mi s-au părut destul de scumpi. Pentru iubitorii de BMW vin cu o surpriză, acest covor superb. Am mai găsit și diferite machiaje, erau tot felul de rujuri și creioane, dar nu am avut efectiv încredere să cumpăr. Și taraba mea preferată din tot Osterul a fost această tarabă unde găsești rechizite școlare. Am găsit pixuri cu gel, caiete, maculatoare, creioane colorate, efectiv tot ce are nevoie un copil sau un student care învață. Și ce mi-a plăcut tare mult a fost că aveau prețuri super bune, adică prețul minim era undeva la 5 lei și prețul maxim 10 lei, în condițiile în care în magazin le găsești mult mai scump și aici găseai majoritatea chestiilor sigilate și noi. Am mai găsit aceste căști pufoase și cam atât la Oster. Mergem acasă să vă arăt ce mi-am cumpărat. Dar înainte să vă arăt ce mi-am cumpărat de la Oster, o să vă arăt ce mi-am luat de la un alt magazin, tot din Cluj. Este un magazin de electrocasnice sigilate și mi-am cumpărat un superb fierbător de apă. Da, sunt foarte mândră de mine și acum să vă arăt ce mi-am cumpărat de la Oster. Am cumpărat, bineînțeles, această vază pentru că nu am putut să plec fără să o cumpăr. Era efectiv superbă și se potrivea de minune cu foișorul cabanei Popasului Pintea. Și bineînțeles că am cumpărat și eu ochelarii de schiuri, ai mei sunt aici și ai prietenului meu sunt pe undeva prin mașină. Oricum ne trebuia ochelari și am găsit la un super preț. Sunt absolut superb și pe net îi găsesc mult mai scump și aici erau într-o condiție foarte bună. Și ghiciți ce? Am mai cumpărat și acest recipient din lemn sculptat. Încă nu știu exact ce o să pun în el, dar aici o să mă ajutați voi pentru că vreau să-mi lăsați în comentarii voi ce ați pune într-un astfel de recipient. Chiar vreau foarte multe idei și știți că mereu țin cont de părerea voastră. E foarte fain recipientul și chiar îmi place foarte mult. E destul de încăpător și pot pune foarte multe chestii, numai că încă nu știu sigur ce o să-l pun, adică la ce o să-l folosesc. Ori pe masă, ori pe ceva raft. Așa că vă rog să-mi lăsați în comentarii. Și înainte să închei acest videoclip, vă mai arăt încă o traistă pe care am cumpărat-o de la Iulia, o fată care are o pagină de Instagram cu haine vintage, se numește Veșminte și pe care vă recomand cu mare drag.